ziua! Vă prezint camera de exterior ICNC HD CVI, model ICSAV C1300, cu rezoluție HD 1,3 megapixel, echivalentă cu 960p. În pachet găsim manualul, care conține toți pașii și toate indicațiile necesare pentru punerea în funcțiune a camerei. Găsim dibluri și șuruburi pentru montarea acesteia pe perete sau pe tavan. Este camera ideală pentru orice spațiu de interior sau de exterior. Poziționarea se poate face pe perete sau pe tavan, datorită obiectivului ce poate fi pus în orice poziție. Are o carcasă de culoare albă, tip dom, este antivandal, rezistă în timp, rezistă la șocuri mecanice, inclusiv la orice tip de atmosferă, deoarece are factor de protecție IP66, ceea ce înseamnă că rezistă unei temperaturi minime de minus 10 grade și maxime de plus 50 de grade, oferind imagini de o calitate excelentă, indiferent de condițiile meteo. Imaginile sunt de o calitate foarte bună datorită senzorului performant Aptina CMOS, care oferă imagini cu o rezoluție HD 1,3 megapixel, echivalentă cu 960p. Lentila este varifocală, ceea ce înseamnă că puteți regla manual focusul. De aici se reglează. Mai departe sau mai aproape, între 90 și 30 de grade. Modelul ICSAV C1300 are 36 de LED-uri, cu ajutorul cărora poate vedea pe timp de noapte până la 30 de metri, și pentru o calitate bună a imaginii are filtru IRE, care este un filtru de lumină cu ajutorul căruia imaginile înregistrate pe timp de noapte au o calitate excelentă. Acest model este compatibil și se poate conecta cu un DVR HD CVI. Este un sistem de înregistrare video care poate transmite datele în timp real pe un smartphone, tablete sau PC, oriunde în lume. Sistemele ce conțin camere HD CVI sunt apreciate de clienții noștri, deoarece au o fiabilitate bună și claritatea imaginii este ireproșabilă.